Salutare tuturor, un vlog cu Roblox. Dar prima dată dăm un joc fix Garden, da. Nu-l găsesc. Băi, nu-l găsesc. Garden, ne băgăm pe să mă bate Dumnezeu, fără m-am înjurat pe mine, să mă bate Dumnezeu dacă nu l-am văzut. Nu l-am văzut. Ori l-ați văzut eu, nu l-am văzut. Dar credeam că e salut. Că deodată să se tai. Ăsta, de ce? Dacă se facă ceva cum aici un rip. Ce este? Nimic. Dar ce sunt bogat de toate? Mai jos am aici. Să rugăm. Înțelapă, 2 etichete. Două. Dacă cât costă? Bun. Duc-ți bă, că aceasta până... Ce s-a băgat? Bă, nimic, bro. Ce scrie aici, bro, că nimic nu văd. Uite, nimic nu mi-apare. Da, uitați, bro, nimic nu s-a băgat. Uitați să vedeți toți. Că nimic s-a băgat. Fără glume. Uite. Puteți să veniți, puteți. Uitați, nimic. Na. Nimic. Ce să-mi zici? Uite, nimic, bro. Nu s-a băgat, nu s-a băgat. Uite, nimic. Nu asta să... Nu știu. Ce să-mi ziceți? Ce să-mi ziceți? Spune, ce vreți să-mi ziceți? Dar eu știu că vreți. Mă, mai din ăștia rosa? Ce zici? Nu mai stau aici, nu mai stau ăsta. Nu mai stau. Stau acum. Nu mai stau. Uite, nu mai stau aici. Să rog,
cât voi sunteți proști. What the fuck you? Hai puțin toți. Update, de bănuță nu. Dar trebuie să niște bro. Mai stau. O trebuie să mă duc dacă nu aici. Mai aici. Nimic. Da. Ce? Oh, de ce? Ce? Oh, ce? Oh. De ce mi-a scris așa ceva? O să muriți pe joc? Nu, scuzați-mă că am zis asta. Nu știu. Bă, să mă bate Dumnezeu, proced cu eventul ăsta. Dar nu avem așa event. Vai, mă, că ce-aș putea, Iisuse. Vai, ce frică mi-a dat, mă, că ce-aș putea. Vai, mă, că ce-aș putea, Iisuse, să mă la dâncă. Mamă. Vai, mă, că ce-aș putea. Vai, bro, că nu mai pot. What the fuck? The fuck you, bro? Ce vrei? Beri! Mulțumesc! Fără alcool. Bere fără alcool. Mulțumesc! Eu fără bere fără alcool. Uitați-mă, ia auziți. Auziți? Bere fără alcool, eu beau. Vai, mă, că ce-și pula, ce bună e bere fără alcool. Mamă, o să vă trimit. Din asta am luat eu. De ce a scris 2 aici? Nu 2, 12. Mă, am vrut să-mi arăt fața, dar nu pot. 4, 3, 2, 1 și... Bă, dacă e ceva pe șoc, imediat eu mă duc. Trebuie să ascunde. Ce bre, bro? Ce s-a băgat? Nimic. Am spart berea fără alcool. Care e? Da pleacă, bre! Chelului. Dar aici sunt și aici care este chel. Ghiciune accept. Nu, ghiciune. 50 de milioane. Bun. Asta e bateria, nu. Tihă, tândă, membru. Taci, că fac vlog, taci.
Da, până la urmă, sus că tu la niște rămâi mai bun. Ha? Taci că nu ai auzit că fac vlog, taci. Lasă-mi niște bere. Așa-s bleria. Momentul era liniștul. Eventul ăsta. Event, cred. Da. Dar cu de telefoane, pe de mie m-am luat telefonul cu coanii. Aha. Lai, mă. Ce ești? De fapt n-am dus de el. Oarecare mi-am spus că n-am mai cu bateria. Camera asta chiar de să credea. Bai, acum. Bro, nimic nu s-a băgat în stoc la aceste eventuri. Ia uite-l pe câte ce event. Ce aici? Sunt curioasă când vine mai stă până. Event de roboți. Ce-i pe stoc? Nimic. Nimic nu-i pe stoc. Da, aici. Repetițiune. What the fuck? Mă, sună. Ce s-a băgat în stoc? Și am trebuie să mă fie de aici. Bun, event cu deploy. Mulțumesc Iisuse că este un deploy. Mă, dacă îmi scrie că aici, mai. S-a băgat din ăsta. Vai, ăsta-i bun căciușor. Nimic. Nimic. Mai știu ce are. Nimic, bro, nu s-a băgat. Uite, nimic. Îți spun că nimic, bro, nu s-a băgat nimic. Da, ai mâncat și pula. Sumentare event pe Gore Garden. Bă, da, sper să vă place acest videoclip drag și scump. Uitați, bro, câți bani am. Bă, sunt milionari, sunt milionari zice anul, am tirare, am milioane. Acum nu ține bani. Na, deci s-a dus să vedem. Taco. Just open your mouth, close your eyes. It's rain. Tacos. Se voló tacos. Este fue no nice. Tacos.
Nu pot să cred ce-am luat. Din ăsta. Bă, nu mi se cred. E bloc aici. De încă un din ăsta am luat. Eu le-am luat, ăștia două. Cine era ăștia? Poate deschide. Unul verde, un bidon. Ăsta. Uite-te, please. Păi ce avem din asta? Ia. Sunt cel mai norocos player. E good. Da, ce s-a băgat? Ce s-a băgat? Ce s-a băgat? Încă un din ăla. Mai din ăștia îmi fac. Din ăștia îmi fac colecție. Bă. Da, și vedeți cum scutureau. Ați auzit cum scutură tot ăștia? Luați voi ce vă doriți și atâta. Măcar doriți-vă și voi ceva scump. Bă, dar nu mai sunt bogat. Sunt sărac tot. Acum, cu de la bani. Mă, dar mai din ăștia băgați. Nu mai băgați altceva? Băgați și voi altceva decât așa ceva. 5. Care îmi ruine pe ea. Spartiți viața. Îmi sparg viața ăștia. Ăștia îmi sparg viața. La ce-mi scrie? Nu știu, bă, nu mai înțeleg, bro. Bro, motherfuck you, bro. Bro, cel mai tare event e pe Gore Garden. Să spun eu, cel mai tare event. Dar nu mai băgați-vă, bro, cu mine că nu mai am bani după. Tot să iau. Nu, asta brătul la baza mea. Și gata. Vreau să-l vând. Ce să băgaturăm? Tacos. Pastisele live tacos. Pastisele live tacos. Șase. Bă, le care 6, bă, ăștia, cam 6 iau. Trăpă cu balonii. Mă duc să le bag. Dar mai suport. Uite, bă, uite, lopată. Mi-au lopata și te scot copac. What the fuck? Rosa.
Aproape, aproape, nu mă de iartă. Să l-am luat și pe ăsta. Bună ziua, bună ziua, An. Vreau să mut fără vânt tot inventarul. Da, nu știu. Ce scrie? Ia uite, bă, mai din ăștia. Puțin... Bă, 6 din ăștia am luat. Țin tacos, mă sunt... Tacos, mă sunt slice. Tacos. Am 4. 10 de litri. Nu știu, exact. Tacos. Mamă, ce-am gândit căcat. Ce? Un pepper? Am luat și un pepper. Ardei. Nu știu ce să băgați. Tot să se bag. Ce tot să bag aici. Mai se bagă. Mai venduri să bagă. Am luat de aici. Ce e asta? Cu 4? Văd să mă băg numele cu 4 Robux. Tacos. Fix ardei. Ardei am luat. Pepper, adică ardei. Pepper, ardei. Pepper, așa se zice, pepper. Hai să deschidem șampania. Am deschis-o. Ce vine să-mi sparg asta în cap. Sticlă. Să mor. Să fiu un youtuber. De ce nu vă strângeți, vă rog, oameni? Strângeți-vă și voi, vă rog, bro, nici oameni la vlogurile mele, bro. Am făcut 2-3 vloguri și de ce nu v-ați strâns? Uitați ce am primit, na. Și așa le strâng pentru voi. Vreau să le fac din cele mai scumpe la un lord și le dau foc. De ce nu veniți la mine? Da, e tu bine. Tacos, mă să nice, tacos, nice, tacos, me sunt tacos, me sunt so nice. Mă, stai, stați. Mai bine, eu o să bagă ăștia. Banii! Du-ți cu banii!
la roboți. Cresc. Sunt tacos. Minister sind nice. Tacos. My sister cake lies. Tacos. Mai puțin, bro, și să termină videoclipul. Mai puțin, bro. Și să termină videoclipul meu. Mai puțin. Să știți că încă nu s-a terminat. Mai puțin. Să termină vlogul. Scoate-mă că fac așa, că îmi rămâne... O să nu mai știu, nu mai știu, pepper, în gât, pepper, da. Bă, ce bucat sunt. Sunt bucat. Bă, dar nu mai băgați, bă, ăștia, scrisuri din ăștia. Mă duc să-mi plătesc pepperul meu aici. Vreau să fac pentru pepper un loc liber. Uite aici, pepper. Vai, gata. Fac și pepper. Pepperul ăsta. Ăsta-i, nu. Ăsta-i ăsta. Ăsta, da. Ăsta-i pepper. Vai, ce s-a gata. Dar ce gândesc, bro, că se bagă. Mă, frate, unde veni? Unde fac ăștia? Acminu. Ce gândești tu că e Acminu? Ăsta. Insanity. Sunt un fan la lui și eu sunt youtuber. Insanity. Îi spune lui ăsta, lui Jackie, știi că eu am... Știi, Jackie, că orice brainrot vreau eu pot să apară pe bandă? Nu te crezi, bă, tu ești, ce gândești tu, bro, că ești Acminu? Stai să vezi. O să setesc nici gara mi mă duc. Și și Rainbow și numai cu Nike. Așa cred că am auzit, da? Sunt tacos. Veniți să sunați tacos. What the fuck you, bro? Tacos. Veniți să sunați. Stai, bro, să pepperul. Bro, fără gână, vreau, trebuie să pot să iau, te bro. Poate din split. 1 milion? Să mă bată Dumnezeu că costă 1 milion. Mă, de la ori 1 milion, cred că 1 milion, da. Așa arată milionul. Da, 1 milion, ceva, 1 milion. Nu e încheiat. Nu e încheiat acum. Vreau să caut ceva așa puțin mai gigantic. Vai, ce zici dacă iau o din asta? Hai, bro, vrei să zic. Mamă, ce mă grăbesc eu să văd ce s-a băgat. Bambus. O să se băga cocos, era ok, bro. What the fuck? Bro, m-am băgat verzi din ăștia. Nu mai băgați verzi din ăștia pe ecran. Vă gândesc că s-a băgat ceva aici. Chiar gândesc că s-a băgat. Ia uite, bă, câte din ăștia.
Vai, mi-a spart inima. Fără un fix, mi-a spart inima. Vai, mi-a spart inima. Hai, că nu mă bate. Mi-a spart inima. Vai. Vai, ce mi-a spart inima, bă, că nu mi-a bate. Mi-a spart inima, vai, nu, că ce mi-a spart inima. Dacă se bagă ceva scunii, nu mai am lăsați. Puțin mă milă brou de voi. Greu, deci o să îngolesc bambus. Și vai, mi-a spart, mi-a făcut. Vai, salut, bro, bro, tot inventarul. 6 milioane, virgulă. De la ăștia. Băgat. Vai, bro, cred că aici mai bă, dar uite-ți, bro, câte eventuri sunt acolo. Uite-ți aici. Salut, bro, vreau să un bro, tot inventarul. 4 milioane, virgulă, aproape 50. Păi, nu-i parcă rău, nu-i parcă e strat. Nu e rău. Nu e tot atât de rău. Mamă. Am propus ce fac aici. Nu vreau să te bag de așa. Să mă bată Dumnezeu. Am zis prost să mă bată Dumnezeu. Tot ce s-a băgat tine. Cine? Mi, señoritos. Nimic. Am mâncat și șurică de mamă! Mă duc să mă duc la aici. Ră, câte ce de multe eventuri au fost. Voi sunteți proști la cap. Nu abonați nimic. Vede de aici. Nu, ce să băgați? Mamă, că ce ești pula, Iisuse. Băi. De ce Măi, cailor, nu fiți turbați.
Vai, bă, tine. Pe tine te vreau. Bă, de ce stă tot meu? Trebuie să cu tine, bă. Tot ce să băg cu tine aici. Bro, tot ce să bag, mai băgat aici. Băi. Mai am câte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 din ăștia voi sunteți, bă. Ca bă, Axminu, de ce băgați atât de mulți? Nu-mi place asta, că băgați atât de mulți. Ecranul, nu ecranul meu. Bro, mă fac eu, bro. Bă, tot. Bă, bro. Ce e să mâncări șocola? Pepper? Ăsta e pepper? Dar nu ăsta e pepper. E pepperul meu. Mamă, este și de gold, și de gold. Ce te-și dorește și pe gold, fac mine? Uitați! Cât costă? 6 milioane jumate. 6 milioane. Dar e bun. Vreau să-mi fac un rând gol. Un rând. Asta. Gata. Lopata, uite-o aici. Bro. Să mai strâng, nu? Încă un Wrigley Flosser. Abia mi-am făcut bro tot ăsta, dar nu te-am. Nu l-am nevoie. Să luăm. Sunt tare. L-am luat. Tare în gură. Tare bro în gură. Tare în gură. Unde m-a dus? Bro, unde m-a dus? Bro, sunt pe avion. Bro, sunt pe... Duceți-mă bro, înapoi bro. Bro. Unde pot să sar până? Unde pot să sar? Ia. Gata, bro. Lăsați-mă, bro. Iau așa. Iau un așa. Un așa. Bun. Nu atât de cum. Dar ăsta și cu... Mă, dacă... Mai îns pe server. Mai 3 playeri. Că aici sunt 2, da? Aici sunt 2 playeri, da? Prietenii mei, da? 2 playeri. Și eu încă un 3 playeri, adică 3 playeri, da? Adică 3 prieteni.
Bro, mă duc să le plantez. Ce să fac? Uite aici. Pe voi trebuie să vă strâng. Pe tine, bro. Uite, bă, ăsta e aici, încolo, și pe ăsta și pe paperul ăsta. Coța așa. Dar măi, cailor, nu fiți turbanți. Bă, cum ai zis pe bloc, bro? Da. Păi, las eu bloc atâta, bă. Dar vreau să mă duc inventarul. Să-mi fac un inventar așa. Buc. Aici băgăm 6 litri. 6 litri. Și aici niciun litru. Și gata. Uite cum crește pepperul și ăsta. Bro, sunteți cel mai tare vent, bro. Aha. Mă, dar fac, bro, dor. Mă, cailor, nu fiți turbați, bă, ați gândit când turbați. Bro, mă. Cam acesta a fost vlogul, nu am păcat nu e vlogul ăsta. Nu oprim vlogul acum. Mai stăm puțin. Puțin de tot, fără mine. Vai, bro, ce milionar sunt. Bro, bro, motherfuck you, bro. Bro, cât este? Bro. Haideți! Vă trebuie să caut, bro, ceva. 7 milioane jumate, 7 milioane și ceva, 7 milioane jumate. Băi, bro, ce sunt prea bogat? Ce să-mi faceți mie, bro, dacă sunt eu prea bogat? Bro, pe tine. Bro, alo, tu pe mine. Și gata, și gata. Da. Flacără neagră. Cu flacără neagră nu mă mai joc niciodată. Oho, 19 milioane, ceva. Deci eu să mă chinui, bro, să merg prin picioare, să merg, decât pot să mă teleportez. Ia uite, bro, cum crește. Alt event. Îmi place eventurile, bro. Hai băgați că îmi place. Să culegi toată baza. Și bă, cred că dacă o culesc, cred că au ultilor toți la rece. Ce să-mi ziceți? Uitați, bro, toată baza mi-mi culesc. Hai să văd aici în copac Candy Blossom. Bă, da, bro, de ce nu este Candy Blossom? Și la oameni au Candy Blossom uneori. So. Bun, luăm ăsta. După iau și cam tot ăsta. Și mă duc să le vând.
Tacos. Tacos. Foto. Ce mi-a mers bro, singur. Bă, skin-ul fără mine, skin-ul meu s-a dus singur, adică a mers singur. Uite-ți, eu controlez. Are că prea mult am stat, dar hai că mai stăm și noi bro, cât ceva. Mai stăm puțin. Văd, stăm de puțin, mai puțin, da. Puțin, da, stau mult, stau. Fără glume, stau mult. Ai, 200 cred că este cel mai tare, dintre aia stau mult. Din eventuri, din cauza lui eventuri. Bro, ce? Paper. Văd ăsta. Bro. Total, grai pus meduzii. Să-ți fac. Ați văzut mâna? Nu. Mamă, ce era prostoc. No, mamă, nebunie. Era pe server. Eu cu prietenii nu mai sunt. Dar eu cu prietenii nu mai sunt. Mâncare adevărată. Eu nu te cred, că e mănâncă mâncare adevărată. Bro, încă un bec. Ia ceva pe stoc, nimic. Probat tu, stai cu mine. What the fuck? Puteți să vedem câtă baterie mai are. Am gândit, bă, că pot să văd câtă baterie mai are. Da, cred că și el mănâncă. Nu așa fructe. Gândiți mă că eu văd pe aici prin slabe pe cocos. Eu văd pe șmecherii scumpe. Bă, ăsta cred că e foarte greu. Ăsta. Să iese pe server și să-mi fac parțial pe alt server. Nu, dar doi. Bro, doi suntem mai buni. Bro. Uite, suntem prieteni, da? Cum să nu suntem prieteni? Suntem prieteni. Nu ne batem, nu ne înjurăm. Da. Cerere, ți-am dat like, nu cerere. Suntem prieteni. Nu, da, am căzut. Ce faci aici? Ce faci? În stoc. Trag. Țuc. Unu, te rog, please. Nu ese. Poți
multe, nu am atât de multe grădini să juce, să mânzeze. Habar n-am. Vreau ca și eu. Nu e nici pentru ea. Scuzați-mă, apărut ca un jur. Răsoară fără că mi-am înjurat. Bro, mai ne vedem. Dar aici. Băi, dar eu știu. Bă, da, să răglăm. Banana. Aduc să-mi bag să-mi iau și eu ceva de aici. Nu. Din astea. De asta. Din asta. Și din asta. Hai să vedem bă cât costă asta. Că văd că costă ceva. Nu, că tot e sorește. Bun, mă duc aici, spam, mă duc să le bag. 1, 2, 3, 4, fix 4. 4 ingrediente, pam. Asta fac. I-am dat. Nu vreau să dau. Hai să scriu ceva. Vreau să scriu ceva ciudat aici. Uite, să scriu ceva ciudat. Am scriat ceva ciudat care nu înseamnă nimic. Nimic nu poți să citești, dar litere. Stop. Am dat sus. Doi roboți. Ai. The fuck? Trebuie să-l bag înapoi. Doar unul. Ăsta. Unul mare. Pe ăsta. Ăsta cu ea. Hai că-l bag. Îl bag și pe ăsta. Bag și pe ăsta. Dacă... La fiecare tot 3. Hai să bag. Atâta, dar 3. Eu pot să sar așa. Și l-a făcut-o. Așa. Ce fac acolo? Cu 25 de milioane. Hai că 5, 7, 4. Așa.
bă. 6. Uite, bro. Nu am bani. Tu deja ai dat ăsta. Păi dar cum ai urcat tu? Uite, ce cu caratița asta? Cred că acum el are Candy la să muri. Mare, de când am luat pientana. Banii, unde-s banii? Cum? 2, 5, 2. Nu, 2, 5. Și B. Și B. 2, 5, 2 și bro, what the fuck, amor? Haha. 20. Bro, mai tare episod. Ciao.